Când auzim cuvântul mamă, de obicei ne gândim la acele femei capabile de orice pentru propriul copil, acele femei mature și responsabile. Însă, se pare, nu tot timpul acest lucru este așa cum ar trebui. După cum vom putea observa și în materialul următor, există mame care au încă o vârstă foarte fragedă de copii cu copii. Aici vom putea afla cazuri șocante petrecute în întreaga lume și consecințele abuzurilor de copii. Locul 10. Pe locul 10 nu este nimeni alta decât Ana Ania, o tânără de 8 ani și 7 luni din Rusia care a dat naștere unui copil în anul 2000 în Rostov-pe-Don în urma unui viol. Violatorul era chiar vecinul acesteia în vârstă de doar 13 ani. Locul 9. Un alt caz cutremurător este al lui Hilda Trujillo, o copilă de doar 8 ani și 7 luni din Peru, care făcea parte dintr-o familie mai săracă, ce locuia într-o singură cameră. Dat fiind faptul de condiția materială a familiei, împreună cu aceștia mai locuia și un verișor al acesteia de doar 22 de ani, care, însă, fără să stea prea mult pe gânduri, într-o zi a abuzat de copilă, fără ca nimeni să nu afle nimic. În timp, părinții fetei au observat că abdomenul copilei s-a modificat, motiv pentru care au mers la doctor cu aceasta, iar medicul a dezvăluit sarcina. Vărul copilei a fost arestat pe loc. Tânăra copilă a dat naștere fără ajutorul anesteziei unei fetițe perfect sănătoase pe data de 2 decembrie 1957. Locul 8. De o altă întâmplare nefericită a avut parte și Anonim, o fetiță din Ciudad Bolivar, Columbia, de doar 8 ani și 5 luni, care a mers la o alimentară să cumpere câte ceva, când a fost violată de un bărbat în vârstă de 32 de ani. Nimeni nu a suspectat nimic din cele întâmplate, până când fetița nu a fost arestată împreună cu mama acesteia de poliție, cărora li se părea abdomenul copilei mult prea mare, considerând că era un loc bun pentru a ascunde droguri. În urma analizelor s-a aflat că micuța era însărcinată în 8 luni și a fost transferată în Institutul pentru Protecția Familiei. O lună mai târziu, mai exact pe data de 11 octombrie, aceasta dă naștere unui copil, dar violatorul nu a fost arestat căci familia copilei se temea de amenințările sale. Locul 7. După cum se poate ști încă din cele mai vechi timpuri, în Africa au existat mereu haremuri pentru personalități cu rang înalt, pentru bogătași, cărora li se putea permite cam orice. În aceste haremuri erau femei de toate vârstele, dar și fete de vârste foarte fragede. Una din aceste fete era și Mumzi, o tânără din Nigeria, în vârstă de 8 ani și 4 luni, care a dat naștere unui copil al căpetenei Akiri în anul 1884. Dar mai grav de atât este faptul că și fata lui Mumzi a dat naștere unui copil tot la vârsta fragedă de 8 ani, aceasta devenind astfel cea mai tânără bunică din istoria omenirii. Locul 6. Griseldina Acuna este o tânără din Columbia despre care nu se știu foarte multe informații, ci doar faptul că acesteia i-a început menstruația la vârsta de doar 3 ani, iar la doar 8 ani și 2 luni, mai exact în septembrie 1936, a dat naștere unui băiețel perfect sănătos. Locul 5. Despre India se știu destul de multe lucruri, cum ar fi faptul că au foarte multe obiceiuri frumoase, sunt niște oameni foarte sociabili și romantici, însă să nu uităm despre mariajele aranjate între copii la vârste foarte mici, de familii care își vând copii la unor bogătași pentru a-și oferi un trai mai bun, obiceiuri care se mai practică și în zilele noastre și sunt considerate perfect normale. Datorită acestor obiceiuri și tradiții, a fost găsit în actele medicale, precum că o tânără de 8 ani a rămas însărcinată în urma căsătoriei, care la naștere nu a reușit să supraviețuiască nici ea, dar nici copilul. Locul 4. Un alt caz de abuz în care se dă naștere unui copil s-a întâmplat și în ianuarie 1993 la centrul medical din Guadalajara, unde o tânără de 8 ani pe nume Zulma Guadalupe Morales dă naștere unui băiețel cu ajutorul operației de cezariană, amândoi fiind declarați perfect sănătoși. După cele relatate de agenția de presă Excelsior, se pare că tânăra mamă a fost violată chiar de unchiul acesteia, dar părinții nu au dat mai multe detalii căci le era rușine să dezvăluie un asemenea lucru. Locul 3. O tânără de 6 ani și 7 luni din India, care este identificată doar cu inițiala numelui H, acuză dureri foarte puternice în partea inferioară a abdomenului și în urma investigațiilor medicale se află că acestea sunt datorate unei sarcini, dar un lucru cel puțin ciudat este faptul că aceasta încă nu avusese niciodată menstruație, iar pieptul său nu era dezvoltat. Cu toate acestea, ea naște pe data de 7 iunie 1932 prin cezariană și reușește să își alăpteze copilul timp de 9 luni. Locul 2.
O altă sarcină rezultată în urma abuzului se întâmplă și în anul 1930, unde Elizaveta Liza Grișchenko din URSS, în vârstă de doar 6 ani, care ajunge la spital în urma dezvoltării inexplicabile a cavității abdominale, află de la doctor cu stupoare creșterea caracteristicilor sexuale și confirmă faptul că este vorba despre o sarcină. În urma întrebărilor puse de către aceștia, se află că cel vinovat de această sarcină nu este nimeni altul decât bunicul matern al fetei, în vârstă de 69 de ani. Liza duce sarcina la termen, dar copilul nu supraviețuiește deoarece părinții fetei nu sunt de acord cu operația de cezariană. După toate cele întâmplate și pentru a se desprinde de cele spuse de oameni, părinții împreună cu Liza emigrează în Vladivostok, dar totuși agresorul, adică bunicul, încă face parte din familie ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Locul 1. Pe primul loc este vorba despre o tânără în vârstă de 5 ani și 7 luni, pe numele ei Lina Medina, din Huancavelica, care a fost suspectă de tumoare stomacală din cauza creșterii tot mai mari a abdomenului, dar care, în urma unui consult medical, reiese că aceasta este însărcinată în 7 luni. Acestei micuțe îi venise menstruația la doar câteva luni, iar la 4 ani avea pieptul foarte bine dezvoltat. Lina aduce pe lume un copil sănătos pe data de 14 mai 1939 pe nume Gerardo, care timp de 10 ani a crezut că aceasta este sora sa, dar și după aceasta el a continuat tot ca relația soră și frate. Vinovat de această sarcină ar fi tatăl fetei, care a fost eliberat din lipsă de probe. În aflarea acestui caz au venit mai mulți specialiști să investigheze cazul, chiar și o campanie de film americană care oferea bani pentru a prezenta această poveste ca un film documentar, însă familia refuză. Acesta a fost clipul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, să apăsați pe butonul de like și să dați un share. Pe data viitoare, la revedere!